Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Nu m-ați auzit de mult această voce proastă, cum să zic altcumva. Asta ne vom juca Roblox. Ne vom juca diferite jocuri, poate ne jucăm și niște Blox Fruit, poate niște Brain Rot, poate niște Dead Sand, care e foarte popular. Chicken Jockey, ok, Cooking Arena, dar momentan vreau să mă joc jocul meu preferat. Primul, Ground Garden. Mi se pare cel mai fain joc. E bine, da, pentru că o să vă arăt cât de fain e. Sper să și meargă, pentru că ultima dată când m-am jucat mi-a mers foarte greu. Deci sper să meargă de data asta, să nu fie mult lag. Data trecută erau atâția mulți oameni încât nu aveau grădină. Nu o să mai zic. Deci nu aveau din aia, știți? Deja am zis primul indiciu. Că vreau să fie surprins de jocul. N-avea din aia. Și erau foarte mulți pe server și nu. Eu sunt ăsta, dacă vreți să mă faceți la prieteni. Acesta sunt eu. Un prost și handicapat. Exact. Și eu zic că să-i dăm play, nu? Nu de drift. Grow Garden. Please, hai. A, da, și eu mi-am făcut ceva. Sper să-mi crească coconatul ăla. Cocosul. Ia uite, Your Garden, Learning Grow. Acesta se numește jocul. În loc de mărul ăla este o Grow a Garden. Trebuie da scrie G. Ok? Te rog, cred că nu o să ne putem juca. What? Bro. Un lag. Bă. De ce? Please. What the fuck? Ok. Nu e bine. Coconatul meu 13% please. Dar asta e 3%. Deci coconatul mi se pare că crește cel mai greu. Oh my god, struguri. Și eu vreau, mamă, cum le colectez, ma? Nu zic că ninge. Ba da, ninge. Uitați-vă aici sus. În dreapta colț. Sus. Uitați. Frost. Oh, man. De data asta nu puteți să vedeți fața. Na, hell, na. Nu-mi place. Păcăstru. What? O ieșit. Mamă, deci grădina mea mi se pare cea mai stupidă grăină. Grăină. Dar, cel mai scump a meu a fost, așa că mereu la film. Oh, man. Zic că avem ceva pe shop să cumpărăm tomato, dar nu ne trebuie. Bă, am oprit efectiv videoclipul. Știți că mi-am cumpărat un tomato și am dat sale la niște chestii. Oh, man. Da, stupid. Știu de ce mi s-a oprește tot videoclipul. Pentru că am lag. Am aflat acum recent de la cineva, please, give me, please. Give me. Pepper. Thank you, my friend. Da pepper, boys. Da pepper. Ce? Bă! What the fuck? Are legendary egg. Bă! What the fuck? What the schnitzel? Bro, what?
și mi-a crescut mie ce copac pe bune. Cu ăsta pot să schimb? Na, hell, na. Trebuie să consumăm 100.000. Bro, nu vreau. Da, va trebui. Să resetat asta. Mamă, spamează asta să vezi mai ce lagă să am. Apple direct. Tankișor. Am oprit? Efectiv, episodul. La mâine se prinde. Ok. De ce e casa? De ce? Mamă, de... Lagă ăsta, mamă, de ce se râd. Bă, cât de mare mă coconatul ăsta, what? Poate să fac loc pentru el. N-am loc destul. Bă. A murit telefonul. What? Cum crește, bă? Bă! Deci dacă leși, crește foarte mare. Bă, tu, bă! Bă, n-am lag. Deci am lag de mă cac pe mine. Bă! Ăsta... Du-te, mă, dar de ce, mă? Ia-te, mă. Dar ce, mă, tățau legendarii din ăla. Ia, stai puțin. Totuși nu știu ce fac ăsta. Stai un pic. Ce-l ăsta niște chestii. Bă, dar ce, bă? Help me. Lavă. Alo? Bro, gata. Mergem aici. Unde mă legendary egg? No. Mi trebuie ceva cu 100.000. Nu, așa nu. Mi trebuie ceva cu 100.000. Oh, yeah. Adică pro-ul ăsta. Dacă nu mi-a vândut. Vai, toată. Eu o să iau. Vai, bine. Am golit toți banii. Vai, mă. Aia, oricum face banii înapoi. Ce-te zile, mă? Iubi? Bine, ok. Trebuie să schimbăm copacul. Arată prost aici. Dar parcă și aici arată prost. Poate să schimbăm cu copacul ăsta. Bă, să ne vezi că se merita pe ca să pice așa ceva. Adică uite de ce că cine ăstea? Grădina mea din ce în ce mai mare devine. Da, pacă. Acum până mai încoace. Așa, mă, să nu mă puțin copacul din nord. Vai de mine. Vai, mamă. Voi vedeți-vă cât o să scoatem toate astea. Oh, hell no. Nu mai pot. Nu vă puteți să ce să fac acum? Bro, mă doare capul. Trebuie să scoatem tot ăsta și noi cu atâta cur nu să mai rămânem. Na, hell, na. Hai, hai să mai colectăm niște din astea. Dacă și ajungem. Mamă, băi! Vreau mango, neapărat. Eu vreau mango. Sunt nebunit după mango. Stai să dau și eu laptopa asta. Ceva să mai colectez. Oh, da, copacul ăsta. Dacă nu era copacul ăsta, eu eram. Lasă mai bine, nu zic. Foarte cel mai slab. Încă 100.000 cred că o să se ducă de bani. Deci hai să strângem cât mai multe fructe și legume pentru a face bani pentru încă 200.000. Da, și poate vă întrebați, bă, cum bă 200.000? Păi, foarte easy. Trebuie să mai cumpărăm vă două. Trebuie să mutăm
Ăsta nimic. Trebuie să mutăm. Bă, ce... Bă, doare capul. Doare capul. Doare efectiv capul. Eu tot strâng pe acei ca să am bani. Totuși astea mi se pare interesante. Ok, oricum o să mergem ca să dăm ceva de acolo. Cum? Ia! N-ajung. Am luat? Da? Ok, mergem la fel. Da, mergem la shop, ok? Hai, please, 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 please. Dă bani mulți, dă bani. Hakibi. Bine, ok, Hakibi. Nu se putea mai rău de atât. Nu ne la nimic momentan. Nu trebuie să plătim banii. Hai de mine, bă. La gumă, speră. Bă, și când fac ăsta videoclipuri și cam, pardon, scuzați-mă, și cam la cur mai mare. Ești tâmpit? Vreau să mă laud cu ăsta. Oh, da, ăsta, dacă nu era chestia asta, copacul ăsta foarte... Este viața mea, doar uitați cât de mare. Plouă, dacă fulgera, și îmi fulgera unul din ăsta. 1.000.000 direct aveam, cred. Facem că nu hai că le-am înțeles. 14.000, ați văzut cât a primit? 14.000. Bă! Mă, copa asta! A ta, mă! Al mi? Parândă? Bă, iar așa am oprit episodul. Acum discutăm și eu cu unul. Îmi dă un mango, please. Hai. Să te pupăcesc pe picioare. Băi! Să te picioare, mă, ăștia. Mai dat acolo. Uitați, deci voi vedeți cât de mare coconatul ăsta. Gigant. Hai să vă arăt ce fac din el. Stai să vă arăt. 14 la fel. Cum e, mă, asta corect? Bă. Deci am dictat mai cartoful. Am zis cartof. Bine. Morcov, doamne, nu mă cartof. Da. Deci. Prea bun. Hai să cheltuim bani. Cheltui bani. Oh, da, 200.000 s-a dus pe apa sfântătei, dar mai avem 100.000. Da. Hai, mamă, 100.000 doar. Vreau să mă ăsta în primul rând. Ăsta, nu... Ai. Hai de mine, cât de mă. Mă. Trebuie să fac o casă, are mica. Bun. Acum să apară direct pe Seed, ca nebunesc. Adică cel mai bun seed. Nu știu ăla, mai trebuie ăsta mi care... Ăsta au fost tema. Băi, știi cât costă un singur seed ăsta? Costă 50.000. Ce? Ok, am să întreb. Ala și eu cer de la alții. Băi, și am putut asta ca să spun. A, da.
să-l trolăm pe dragă, să-l trolăm acum. O să-mi bag și eu niște rubuci. Cred că până 500 de rubuci pentru a da upgrade la această fermuță. Nu știu cum se zice, scrieți voi în comentarii cum se zice. Și să vedem normal și poate trolăm pe dragă, să trolăm. Să-i furăm și noi niște chestii pe acolo. Deci a fost să mut de... Bă! Am crezut că... Păi, ce m-am speriat. Mamă, dar uite cât e unul din ăla. Bă, cred că am cel mai mare din ăla. Hai, cu niște mărunței și acum. Nu uite să stăm 4 ore pentru a primi cel mai bun seed, adică Pepper Seed. Și cred că videoclipul ăsta nu o să dureze atâta, pentru că vedeți câte pauze. Cred că vă 20 de minute trecea dacă nu puneam atâtea pauze. Bă, dar lasă-mă! Bă, dar nu pot ieși. Deci... Da. Mai vreau un din... Bă, dar nu mă lasă! Ok, vreau să colectez din astea. Nu vreau să le dau alții. Dar nu-s nebun. Ce faci, mă? Ce tot vrei, mă? E mare, știi? Ce vrei? Așa ziceam și eu. Ce mă atât de rău cu oamenii, că doar nu vreau să-mi facă nimic. Hai, că nu tăcăi. Unul mi-a făcut ferma, știți cât? Da, bine, când eram la început. Știți cât mi-a făcut ferma? Bă, am pus eu niște carrots. Bă, aproape cât ăsta nimi erau chiar. Bine, nu chiar. Până pe acolo, ani. Ok, nu pot să vă arăt. Cam tot cu... Deci stai să vă arăt. Stai să vă arăt pe bune, dacă nu mă credeți. Deci cam până... Oh, man! Cam până pe aici era... Ce? Chiar? Cum adică? Ce zice ăla? Asta cum a ajuns aici? What? Ce? Bă, ce e asta? Un dog. Huh? No way, bro. Bro. Ce? E capul ia pe ăsta și merg pe ăsta, daci. Ok. Cred că o să... Tu asta ce faci? Păi și stai un pic. Merem la sel. Am un sel foarte rapidă. Nu cred că o să primim mulți bani. Cred că n-am... Uite, 400.000. Ce, bro? Da. Am dat sel și cățelul. Nu. Ce cheamă? Nu. Fiți atenți, eu am cea mai tare idee. Dăm bambus. Bum, am spus. Bum. Să colectez pe tine. Bum. Și bum am zis. Așa și așa. Ce e asta? O să-mi spui. Opa. Give me. Give me, please. Deci, da, spamează asta la... Deci, cred că nu știu cineva. Da, folie. Ah, da, ăla... Nu mai știu cum se numește, în fine, lasă. Ce e? Cum stă, bă? 15% de home. Bă, what? Nu știu, întrebat ce... Bă, stai, pică să-i ciudat, eu ies de pe serverul ăsta. Bă, ce? Am un lacte, mă cac pe mine.
ce am așa mare la... Bă! Deci nu mă înțeleg nimic. Hello? Ok, n-am să-mi trebuie niște roșii și ea. Atricia. Mai mutăm niște din astea. Poate. Te muta mai multe. Mai multe, nici mai puține. Că vreau să avem loc pentru celălalt. Vreau să mutăm acolo. Bă, dar la... Movie is. Adică. Ce pot să le fac asta? Și că 3 again. What? Nu. Lasă. Aici stai bine. Știi ce nu pot să... Încă 100.000 se duce? Nu prea mi-aș dori. Pentru că asta ce facem? Trebuie să scoatem, bro. Asta nu scot, normal că nu scot. Dar lasă-mă să... Uite unde am crackberry. A, da, de aici. Bă, dar lasă-mă! Bă, ce mâine... Uite-te și tu. N-am să-mi întreb ce fac acum. Tomul Poiangăn sau ce? Băi, sunt cel mai înalt. Bine, o să fiu cel mai înalt, vezi, să vedeți. Cred că aici tot la fel. Ăla vreau să mor eu, hai pe el. Uite ce... A, crește, mă, și din aia. Ia uitați ce ești... Bă, cum crește ăsta, ești tâmpit. Hello. Cea mai mare om din lume, acum dacă cădem, mi-a rupe un os. N-am văzut nimic. Colectăm și noi niște roșii. Nu mă pot ieși de aici, că ne cădesc. Trecem peste chestia asta. Omoară lagul. Deci nu mai joc, efectiv. Nu mai joc! Apropo, după episodul ăsta o să apare un episod cu Minecraft Hard. Dar nu o să vă zic mai multe detalii, ok? Dar lasă-mă să plec! Bun. Vedem la... Deja asta începe să fie din ce în ce mai mare. Foarte bine, boys. Bine. Skibidi toilet. Salut, boys. Hello, my boy. Are you skibidi toilet? Bro, what the fuck? Are atâția bani. RIP euro. Arșiu. Ok. Vreau niște... coconut shit. Hai că mai vreau eu coconut. Vreau cactus. Și unde ai cactus? Please, give me the cactus. Please, give me the cactus. Apropo, am din asta. Care este foarte, foarte bun. Și că dacă îl dau, crește mai repede sau ce? Sau mai... crește mai mare sau ce? Uite, ăsta vreau să crească mai repede. Wow! Ăsta de peste tot, bro. Ia să cum crește ăsta. Crește mai repede? Cam nu prea văd eu. Hai să vedem să să vedem cum spune. Ok, nu putem cactus. Vreau și eu cactus. De ce nu pot? Da. Zic că putem cumpăra ceva bun deci. Facem prieteni, ok? Facem niște prieteni. Când ne cerăm după noi, ok? Nu îi dăm chiar cine știe ce, îi dăm niște cornuri. Uite, ăsta nu mare. Cornuri mare. Ce râs a fost ăla, mă? Ok, vrei, mă? Vrei, mă? Alo,
Siri toilet. Alo? Alo? Ah. Stați un pic. Aici, hai să vă arăt dacă vedeți. PLS for me mango. PLS. Deci, am scris așa ceva. Păi, i-am dat. Bă! Îmi dai? Sper că-mi dă. Te pupăcesc, te pupăcesc, te pupăcesc. Dacă îmi dădeați, dacă nu mă gândesc. What? Bă, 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 bă. Bă, bă, bă. Hai să pleci. Bă, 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 gata, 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 prieteni. Până. Unde ești? Nu apuc să ajung la el. Oh my god, bro! Ce? Asta... Gata. Să facem băgat, fiți atenți. Te rog. Ok. Gata. Să bag piciorul. Pe. Nu cred. Am făcut eu niște trade-uri. Am avut coconut. Alo? Fac eu niște trade-uri. Bă! Bă! Hai să vedem câți bani facem. Te rog, hai, măcar. Ce? Stați un pic că mă doare capul. Bă, până în 200 de mii făceam lejer. Eu nu înțeleg.
poftică. Nu e corect. Dacă mă întrebați pe mine. Totuși avem încă un coconut. Sper să nu întâi gigante, că ăsta sunt de gigante. Uite, uite, doamne, ce frumos îmi este așa. Asta stă lângă mine, mă. Cine e asta? Mă cer niște chestii. Bă, mă cer de la ăla. Dragon fruity. Da, ești nebun? Să fie picând, da. Da, știu că mi s-a întrerupt efectiv. Nu știu de ce. Ăla. Hello, mă pui. Give me mango. I-am cerut două mango și a zis more. I-am zis 10. Ok. Băi! Păi cap! Fiecare 2. Ok. Ok. Give me. Cu 20 de kilograme. Uite bombă. Băi, ești nebun. Gata, boss. M-a păstit 20 de kilograme de mango. Hello? Hello? Si. Ceva bun, nimic bun. Cred că vreau să dăm și... Care mi-e mare? Da, ăsta să trăs. Hai, mai să dăm și, te rog, hai mă, cu bănuții aia mult. Hai mă, cu bănuții aia mult. Hai. Dar de ce nu mă fac? Este bun. Vreau. De ce eu nu mai cumpăr nimic în momentul ăsta? Doar când vreau. Vreau să vă arăt puțin. Oh, ia mango. Vreau mango. Deci vreau mango. Mamă, coconut. Hai să bine ce? Nu am putut nimic. Te lași bine ca să mă duc. Grafe. Dragon fruit, cactus, nu coconut, nu bambo, nu apple fruit. Nu, era să opresc acum. Set. Ok, asta vreau să zic eu la un. Care era, mă, la ăla și... La care pup pe picioare. Unde e ăla? Hello? Aboi. Nu știu care mă să se pune.
O duceam la... Uite, ăsta ne. Ăsta ne învăț. O duc și prietenul meu, deci... Da, mă, cred că ai, mă. Am ce are mă el pe aici, nu poți să-ți dai seama. Prost. Bă, nu poți să-ți dai seama, efectiv. Uite! Păi și încoace. Uite. Te rog, hai că se poate, mă, se poate, hai, știu că se poate, ca să-mi dai. Ia, frate, că scrie cât vrei. Zic 10. Bine, îți dau. Uai, mamă. Păi, bă, să șmecher, dar nu cred că are. Uite, nu știu și... Ce? N-am înțeles. N-am înțeles. Ok. Zici cumva, stai să văd. A, nu, că e talul ăla, cred, mă. Eu nu se pot. Not help them with this. Aia mea, ce Dumnezeu face ăla? What? Bro! What? Bă, ești bun! What in the big mango? No way, no, hell, no. Urcă-te aici, boss. Da, pe să dăm și poate să fie prietenul nostru. Mister Pomă, suntem activ. Lila. Bă, nu cred. 30% din coconut. Bro, vă pupăcesc. Dacă îmi crește coconautul, bă, vă fac bogat pe toți. 33%. Gata, sunt mega fericit. Nu mai pot. Îmi crește coconutul. Cum? Ok. Stai un pic, mă doare gâtul. Ce vrea bambu? Cum s-a urcat ăla acolo? Up. Shit. Up. Bă, dar chiar era ceva pe sub. Nu era.
No, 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 no. Bă. Ia aici. Mă duc acolo. Bă, stai un pic, că crește coconatul și... Bă, sunt cel mai fericit. Gata, deci vreau să cheltui pentru asta 50.000 de lei. 50.000 de lei. Bă, și încoace. Asta vreau să-mi iau și mă duc aici. Bă, ce vreau să fac acum? Dacă totuși mă crește acest coconut, ce să nu-l ajut și eu? Și cât mai este acum? A, bă, să crească repede, bă, ajutați-mă! Ajutați-mă, please! Ha, bă, cine nu mă ajută e cam gât. Ok. Băi, mă, am lag, cineva rupe și-o pun două. Trebuie să mă duc și eu să văd ce-i. Hai, mă, să vedem ce-i. Nimic. Mai bine nu vineam să îmi cresc eu coconautul meu. 400. Bine, mă. Cum 400? Băi! Cineva intră pe server foarte des. 400% să crească pro. Crește coconautul. Și mă, dacă stau o jumătate de oră. Vrei să ne jucăm și altceva? No problem. Adică... Help. Coconut. Help coconut. Cât e asta? Help. Ajută el? Ce zice acum? Bă. Du-te încolo. Na. Și ăsta.